Așa cum v-am promis, imagini și de pe stadionul Giulești. Într-adevăr, e puțin întârziat față de celelalte, dar aș risca un pariu că în 3-4 luni de zile, maxim 3-4 luni de zile, vom fi cu construcțiile la același stadiu în care ne aflăm acum cu Ghencea. Vedeți bine, și aici se lucrează. Oamenii sunt pur și simplu foarte activi. Nu există niciun fel de sincopă în a efectua lucrările angajate. Foarte mulți muncitori. Deja, după cum vedeți, avem și tribune la stadionul Giulești. Bineînțeles, nu în fază finală, dar destul de avansate față de ultima noastră vizită pe care am făcut-o aici la stadionul Giulești. Asta este, încercăm să ne acomodăm cu noile tehnologii. Din păcate, presa n-a avut acces și n-am putut să o invităm aici, tocmai pentru a respecta întru totul distanțarea socială. Dar sper că imaginile pe care le vedeți să fie suficient de lămuritoare despre ce se întâmplă în acest stadion. În rest, vă las să vizionați și voi. Mă bucur nespus de mult că, iată, un loc în București în care foarte multe macarale se mișcă în același timp. Și ce să vă zic, cred că o să revin cu următoarele imagini de pe stadionul nostru al Ministerului Tineretului și Sportului, la Arcul de Triunf.